Slava lui Dumnezeu stă în ascultarea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Spuneam că atunci când ne uităm atent la Ioan, o să avem multe déjà vu. Deși nu poți să faci, nu poți să zici că viața lui Ioan este un copy-paste. E exact copy-paste de viața lui Elie, nu. Și totuși, multe asemănări, multe déjà vu, care dacă nu suntem atenți, nu le vedem. Și nu ne dăm seama, dar stai un pic, această împrejurare s-a mai întâmplat. Am vorbit de cum era îmbrăcat. Hai să vorbesc de o altă împrejurare în viața lui Ioan. Biblia spune în Matei 14, versetul 3, căci Irod prinsese pe Ioan, îl legase și îl pusese în temniță din pricină Irodiadei, nevasta fratelui său Filip, pentru că Ioan îi zicea, nu ți este îngăduit să ai de nevastă. Irod ar fi vrut să-l omoare, dar se tema de Norod pentru că Norod îl priva pe Ioan ca proroc. Și totuși, în ziua nașterii lui, Biblia zice, versetul 8, fiica Erodiei, îndemnat de mama sa, i-a zis, dăm aici, într-o farfurie, capul lui Ioan Botezator. Hai să mergem în 2 Împărat, nu, 1 Împărat 16 cu 30. Ahab, fiul lui Omri, a făcut ce este rău înaintea Domnului, mai mult decât tot ce fusese înaintea lui. Dar Ahab, împăratul, unul din împărați din vremea lui Elie. Și ca și cum ar fi fost puțin lucru pentru el să se dedea la păcatele lui Ierobeam, fiul lui Nebat, a mai luat de nevastă și pe Izabela, fata lui Etbal, împăratul Sidoniților, și a slujit lui Bal și s-a închinat înaintea lui. Deci, zice, deja era mai rău decât ceilalți. În loc să se oprească acolo, a făcut și ceva și mai. Care a fost greșeala lui? Nevasta care a luat Izabela. Deci, ne uităm la 2 împărați. Te uiți la Ioan, are de a face cu un împărat, sau dacă prefer un domnitor, care a luat de soție pe cine nu trebuia. Că Ioan îi spune, n-ai voie să iei pe soția fratelui tău. Te uiți la Ahab, un împărat în Israel, și el a luat o soție cea care nu trebuia. Nu în sensul că era soția altcuiva, dar a luat o soție care l-a dus să se închine la Baal. Deci avem deja un déjà vu aici. Un cuplu unde domnitorul din Israel alege de soție pe cine nu trebuie. Dar e din Israel. Înainte să merg mai departe, doar dacă te-ai întors la Dumnezeu ieri, dar dacă te-ai întors la Dumnezeu de ceva timp, ai văzut deja scenariul acesta. Un copil al lui Dumnezeu care e chemat să fie o preoție aleasă, care e chemat să fie preot și împărat, să aleagă pe Izabela de soție. Nu e nimic nou sub soare.
se aleagă de soție, pe cine nu trebuia, ori pentru că îl va duce să se închine la alte lucruri. Ori pentru că deja aparține altcuiva. E un scenariu care l-ai văzut deja. Pentru că nu e nimic nou sub soare. Dacă ești întors la Dumnezeu și nu ești încă căsătorit, una din rugăciunile tale, dacă vrei să te căsătorești, e să spui, Doamne, să nu mă lași să aleg pe Izabela. Bine, nu mă refer la numele din buletin, da? Spiritual vorbind, cine știe, poate e credincioasă și se numește Izabela, da? Dar înțeleg ce am vrut să zic. Ok, nu e nimic nou sub soare. Și la fel cum Ioan Botezatorul, acea femeie a căutat să-l omoare, vroia să aibă viața lui. La fel și Izabela l-a amenințat pe Elie. De Elie a fugit în pustie și a zis, Doamne, vreau să mor. L-a amenințat cu moarte. Irodia l-a amenințat cu moarte, dar ea a reușit. Ce interesant dacă studiezi, de asta ți-am zis, nu sunt copy-paste, nu sunt. Dacă studiezi mai adânc viața lui Elie și viața lui Ioan Botezatorul, vei înțelege de ce Izabela n-a reușit în vremea lui Elie. Dar această Izabela, din vremea lui Ioan Botezatorul, a reușit. Există un motiv pentru care a reușit, dar nu este tema astăzi. Tema este doar să-ți arăt când Domnul Iisus spune, dacă vreți să înțelegeți, El este Elie care trebuia să vină. Multe deja vu, multe similitudini, dar trebuie să ne uităm dincolo de aparență. Pentru că ce a fost, o să mai fie. Tu citești despre Ahab și Izabela și crezi că e doar vorba de un împărat în Israel. Uneori vecinul tău, o cunoștință a ta este Ahab. Merge și alege pe Izabela, s-au căsătorit. Și au început, să se departeze de Dumnezeu. Pentru că a ales Izabela. Ce a fost, o să mai fie. Nu este nimic nou sub soare. De aceea poți să citești Scriptură și să o actualizezi în zilele noastre. Și să vezi că nu e nimic nou sub soare. Trebuie doar să te uiți la esență. Mâine poate îți dau un exemplu de un simplu text, dar care poți să-l aduc în zilele noastre actualizate. Și o să vezi, stai un pic, de textul ăsta nu se referea doar la ce s-a întâmplat atunci. Pentru că ce a fost o să mai fie. Când Dumnezeu, de exemplu, zice, Adam, unde ești? Și că Dumnezeu a zis asta despre tine. Dumnezeu a zis asta despre mine. Când, în loc să stăm unde ne-a chemat, ne trezim și mergem și facem alte lucruri. Și Dumnezeu ne cheamă. Dar unde ești? Nu acolo. Nu asta ți-am zis să faci. Nu acolo te-am pus. Dar aici. Pentru că ce a fost, o să mai fi. Și Biblia devine așa puternică când poți să vezi că când o citești, Dumnezeu îți vorbește ție, nu vecinului tău, dar ție.
Nu așa interesant că după ce Ioan Botezatorul se întâlnește cu Domnul Iisus la Iordan, el se șterge din decor și Domnul Iisus intră în lucrarea sa, cum chiar zice Ioan Botezatorul, eu trebuie să mă fac mic, el să crească. Te duci în Cartea Împăraților, 2 Împărați, capitolul 2, vezi în același loc, e locul unde Ilie, împreună cu Elisei, au o anumită discuție, se întâmplă ceva. Și Ilie dispare din decor și Elisei intră în lucrarea sa. Nu e nimic nou. Ce a fost, o să mai fie. Dumnezeu să te binecuvânteze.